Binecuvântat să fie Domnul! Ne bucurăm să fim în dimineața aceasta la închinare, la părtășie, unii cu alții. Dumnezeu să privească la ruga noastră, să privească la jertfa noastră de pe altar în dimineața aceasta. El să se îndure de noi, să lasă pacea Lui peste noi. Psalmul 66, cu versetele 1 până la 5, spune astfel: Înălțați lui Dumnezeu strigăte de bucurie, toți locuitorii pământului. Cântați slava numelui Său, măriți slava Lui prin laudele voastre. Ziceți lui Dumnezeu, cât de înfricoșate sunt lucrările Tale, din pricina mărimii puterei Tale, vrăjmașii Tăi te lingușesc. Tot pământul se închină înaintea Ta și cântă în cinstea Ta, cântă numele Lui Tău. Veniți și priviți lucrările Lui Dumnezeu, ce înfricoșat este El când lucrează asupra fiii oamenilor. Amin. Haideți să ne închinăm acestui Dumnezeu mare și atotputernic și să cerem binecuvântarea Lui peste timpul care ne stă în față, așa cum stăm ne rugăm Domnului. Ocupăm locurile și le dăm pe Domnul cu o cântare.
prezența Ta, o Doamne, e pace. În prezența Ta, o Doamne, liniște. În prezența Ta, o Doamne, îmi dai putere ca să trec prin încercare mai ușor. Domnul meu, mă-ncred în Tine, Tu ești stânca mea și ajutorul meu. Domnul meu, te am numai pe Tine. Doamne, ești al meu și eu sunt tot al Tău. Domnul meu, mă-ncred în Tine, Tu ești stânca mea și ajutorul meu. Domnul meu, te am numai pe Tine. Doamne, ești al meu și eu sunt tot al Tău. Doamne, fă-mă în prezența Ta să intru. Doamne, fă-mă să iubesc prezența Ta. Vreau de acum numai Ție și prezenței Tale glorie să-i dau. Doamne, fă-mă în prezența Ta să intru. Doamne, fă-mă să iubesc prezența Ta. Vreau de acum numai Ție și prezenței Tale glorie să-i dau. Domnul meu, mă-ncred în Tine, Tu ești stânca mea și ajutorul meu. Domnul meu, te am numai pe Tine. Doamne, ești al meu și eu sunt tot al Tău. Domnul meu, mă-ncred în Tine, Tu ești stânca mea și ajutorul meu. Domnul meu, te am numai pe Tine. Doamne, ești al meu și eu sunt tot al Tău. Doamne, ești al meu și eu sunt tot al Tău. Aș dori să facem următoarea rugăciune de mărturisire înaintea Domnului, să ne mărturisim înaintea Lui greșelile noastre, starea noastră, neputința noastră. Și aș dori să citesc câteva versete din Psalmul 32, versetul 1 la 5. Ferice de cel cu fără de legea iertată și de cel cu păcatul acoperit. Ferice de omul căruia nu-i ține în seamă Domnul nelegiuirea și în duhul căruia nu este viclenie. Câtă vreme am trecut, mi se topeau oasele de gemetele mele necurmate, căci zi și noapte mâna Ta apăsa asupra mea. Mi se usca vlaga cum se usca pământul de secetă verii. Atunci ți-am mărturisit păcatul meu și nu mi-am ascuns fără de legea. Am zis, îmi voi mărturisi Domnului fără de legile și Tu ai iertat vina păcatului meu. Să venim în această rugăciune cu recunoștință înaintea Domnului, dintr-o inimă sinceră, curată și să-i spunem, Doamne, dacă Te-am întristat, Te rog prin sângele Tău, iartă-ne în dimineața aceasta. În Proverbe, capitolul 28, cu versetul 13,
Spune astfel: cine se ascunde fără de legile nu propăsește, dar cine le mărturisește și se lasă de ele capătă îndurare. Deci dacă ne mărturisim în dimineața aceasta, El este bun și ne dă iertare, ne iartă. Cred că cu toții dorim îndurarea lui Dumnezeu, binecuvântarea Lui. De aceea mergem pe genunchi în această rugăciune și ne rugăm Domnului și ne mărturisim Lui. Amin.
noi și înviorare, ca Mia de Stavio Shigelt. Înțelege astăzi oricare-i fi, căci iată, nu va trece mult și o veste, va clătina unele inimi, iar alții vor rămâne nepăsători. O, înțelege astăzi, zice Domnul, căci chemina steolte, vrășmașul se luptă ca să biruiască chiar și pe cei aleși, de aceea nu stă nepăsător, ci caută-mă în vremea aceasta, că eu mă voi lăsa descoperit, zice Domnul, căci doresc să las puteri noi și înviorare peste fiecare inimă care mă cheamă, zice Domnul. Doresc să întăresc pe cei ce sunt ai mei și să-i pregătesc pentru vremurile care vin. Ca pacea mea în acele vremuri să fie în inima lor și protecția mea să fie lăsată peste fiecare. Înțelege astăzi și nu fi nepăsător. Amin. Ocupăm locurile și lăudăm pe Domnul cu o cântare. Să spună cel ce slab, eu sunt tare în Hristos, cel sărac, eu sunt bogat, iar celor sunt sănătos. Vreau să spună cel ce slab, eu sunt tare în Hristos, cel sărac, eu sunt bogat, iar celor sunt sănătos. Oseana, Oseana, mielului ce-a fost junghiat. Osana, Osana, celui mort și înviat. Osana, Osana,
fost rău și murdar, mi-a iertat prin al tău har, ca un râu iubirea mea. Umple azi inima mea. Osana, Osana, mielul lui ce-a fost junghiat. Osana, Osana, celui mort și înviat. Osana, Osana, mielul lui ce-a fost junghiat. Osana, Osana, celui mort și înviat. Știu că mă vei ridica, chiar de-aș fi adânc de mări, bucuros te voi lăuda cu ale salvării cântări. Osana, Osana, mielul lui ce-a fost junghiat. Osana, Osana, celui mort și înviat. Osana, Osana, mielul lui ce-a fost junghiat. Osana, Osana, celui mort și înviat. Slăvit să fie Domnul! Doresc să facem următoarea rugăciune pentru cei bolnavi. Dumnezeu să se îndure de cei în suferință, să le dea vindecare. Și aș dori să citesc un pasaj din Matei, capitolul 9, versetele 1 la 8. Iisus s-a suit într-o corabie, a trecut marea și a venit în cetatea sa. Și iată că i-a adus un slăbănog, care zăcea într-un pat. Iisus le-a văzut credința și a zis slăbănogului: îndrăznește, fiule, păcatele îți sunt iertate. Și iată că unii dintre cărturari au zis în ei însuși: omul acesta hulește. Iisus, care le cunoștea gândurile, a zis: pentru ce aveți gânduri rele în inimile voastre? Căci ce este mai lesne, a zice, iertate îți sunt păcatele, sau a zice, scoală-te și umblă? Dar ca să știți că Fiul omului are putere pe pământ să ierte păcatele, scoală-te, a zis slăbănogului, ridică-ți patul și du-te acasă. Slăbănogul s-a sculat și s-a dus acasă. Când au văzut noroadele lucrul acesta, s-au spăimântat și au slăvit pe Dumnezeu, care a dat oamenilor o astfel de putere. Iisus le-a văzut credința oamenilor acestea. Dar Iisus, înainte de a face minunea aceasta, se ocupă de rezolvarea iertării păcatelor. I-a iertat păcatele omul acesta. Apoi a avut loc minunea, vindecarea lui. Doresc să ne rugăm Domnului și în prima parte să ne rugăm Domnului să ne întărească credința noastră. Iar a doua parte să ne rugăm ca Domnul să ne ierte orice păcat avem. Și în a treia parte ne rugăm Domnului: Doamne, dacă vrei să mă faci sănătos, fă-mă sănătos în dimineața aceasta. Și așa cum scrie un verset, când s-a apropiat un lepros de Iisus, în Matei, capitolul 8, versetele 2 și 3, și un lepros s-a apropiat de el, i s-a închinat și a zis: Doamne,
Dacă vrei, poți să mă curățești. Iisus a întins mâna și s-a atins de el și a zis, da, vreau, fi curățit. Îndată a fost curățit de lepra lui. Haideți să ne ridicăm în picioare în această rugăciune și să ne rugăm Domnului cu credință să ne vindece orice avem boală trupească, boală spirituală. El este tot puternic și nu are toată puterea în cerul și pe pământ. Slăvit să fie numele Lui. Așa cum stăm, ne rugăm Domnului. Ocupăm locul și lăudăm pe Domnul.
ușor să urci pe munte când cei mulți coboară în jos. Nu-i ușor să mergi spre țintă când cei mulți n-au pe Hristos. Nu-i ușor, dar ajutorul îl dă azi Iisus Hristos. El e în veci biruitorul, cu El ești victorios. Nu-i ușor, dar ajutorul îl dă azi Iisus Hristos. El e în veci biruitorul, cu El ești victorios. Nu-i ușor să ai credință din ce auzi și ce nu vezi. Nu-i ușor să aștepți un lucru când tu pe deplin nu crezi. Nu-i ușor, dar ajutorul îl dă azi Iisus Hristos. El e în veci biruitorul, cu El ești victorios. Nu-i ușor, dar ajutorul îl dă azi Iisus Hristos. El e în veci biruitorul, cu El ești victorios. Nu-i ușor să mergi pe drumul plin de noapte și noroc, să-ți păstrezi haina curată pentru ziua de apoi. Nu-i ușor, dar ajutorul îl dă azi Iisus Hristos. El e în veci biruitorul, cu El ești victorios. Nu-i ușor, dar ajutorul îl dă azi Iisus Hristos. El e în veci biruitorul, cu El ești victorios. Nu-i ușor să lupți cu tine, nu-i ușor a te smeri, să renunți de tot la sine, nu-i ușor a reuși. Nu-i ușor, dar ajutorul îl dă azi Iisus Hristos. El e în veci biruitorul, cu El ești victorios. Nu-i ușor, dar ajutorul îl dă azi Iisus Hristos. El e în veci biruitorul, cu El ești victorios. Slăvit să fie Domnul! Ne rugăm acum pentru tineri, dar vă rog frumos, dacă aveți Biblia la voi, scoateți-o din poșetă, scoateți-o de unde aveți și hai să deschidem la Luca, capitolul 11. O să ne uităm un pic sumar despre capitolul 11. Am citit-o un pic și foarte interesant. Și pentru voi tineri, eu știu că voi vreți Duhul Sfânt și toți vrem Duhul Sfânt, dar voi parcă aveți râvna aceea, că noi suntem tineri. Dar și cei care sunt mai puțin tineri, și voi părinți, cred că aveți nevoie de umplerea Duhului Sfânt și dacă nu aveți Duhul Sfânt, Domnul se vă botează cu Duhul Sfânt. Hai să ne uităm un pic sumar la Luca, capitolul 11. De la versetul 1 până a 4-lea, un ucenic a întrebat pe Iisus: Iisuse, cum să ne rugăm? Iisus i-a învățat cum să se roage. Apoi de la 5 până 13, sărim partea aceea care este pentru acest îndemn. De la versetul 14, Iisus scoate un drac care îl facea pe un om mut.
Apoi mereu oamenii și zice rău de Iisus și zice că El scoate draci din Bilzibab. Limba română nu știu. Luca 11 și 15. Oamenii zicea că El scoate draci din împăratul dracilor. Apoi mere și zice din 24 în 26 cum lucrează un drac. Cum lucrează un drac? Casa se face curățită, când iasă un drac dintr-o miasă, casa se curățește și dacă nu pui ceva curat acolo, nu pui Duhul lui Dumnezeu, s-ar putea să vină înapoi. Dar Doamne ferească-ne să fie orice om aici îndrăcit. Dumnezeu să aibă putere în dimineața aceasta. Apoi s-a întâmplat că o femeie în versetul 27 a spus, l-a binecuvântat pe Iisus. Iisus smerit a zis, mai mult de aceștia, binecuvântați sunt cei care ascult cuvântul lui Dumnezeu și îl țină. Apoi la 29-32 este despre o generație care caută un semn, o generație vicleană, numai semne caută. La 33, la 36 este despre lumina, dacă o lumină ții luminată, atunci tot trupul va fi luminat. Dacă ocul ții întuneric, tot trupul va fi întuneric. Ce interesant că ca să ne învățăm să ne rugăm, la cererea Duhului Sfânt, l-a scos de draci, la oameni vorbea rău de Iisus, individual, apoi femeia îl binecuvânta pe Iisus și apoi Iisus spunea să ținem cuvântul Lui. Aici e ceva interesant la Luca 11. Te învață ca să te rogi, să primești Duhul Sfânt, să lucrezi cu Duhul pe care ți l-a dat Dumnezeu, nu pentru noi, dar pentru alții. Dar la versetul 5 până 13, hai să ne uităm aici un pic. Aici citim și zic, eu am limba engleză, acum mă iertați, te rog. And he said to them, which of you shall have a friend and go to him at midnight and say to him, friend, lend me 3 loaves, for a friend of mine has come to me on his journey, and I have nothing to set before him. And he will answer from within and say, do not trouble me, the door is now shut, and my children are with me in bed. I cannot rise and give to you. Versetul 8. And I say to you, zice Iisus, though he will not rise and give to him because he is his friend, yet because of his persistence, he will rise and give him as many as he needs. Versetul 9. Și Iisus spune, so I say to you, ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. If a son asks for bread from any father among you, will he give him a stone? Or if he asks for a fish, will he give him a serpent instead of a fish? Or if he asks for an egg, will he offer him a scorpion? Versetul 13. And you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask? Amin. Aici sunt 2 lucruri. La versetul 8 zice, e un lucru care trebuie să facem pentru Duhul Sfânt. Este persistență. Trebuie să persistăm în rugăciune. Tot trebuie să cerem. Cum prietenul a venit prietenul său și a cerut pentru pâine și nu a vrut să dea, din cauza au cerut, până la urmă dată, i-a dat. Și iară în versetul 9 este o trimitere care zice la Ioan 15 și 7. Sumar peste versetul acela este ca să faci voia lui Dumnezeu, să trăim în legea lui Dumnezeu, conform Scripturii. Dacă trăim, putem atunci să cerem și Dumnezeu ne va da din cele bune a Lui. În Isaia 55, versetul 6, sumar, caută cât poate fi găsit și cheamă cât timp este aproape. Dumnezeu în dimineața aceasta să lucrează la inimile noastre. Dumnezeu să lucrează prin Duhul Sfânt la inimile noastre, pe tine să ne sfințim, pe cei în vârstă, cei care sunt părinți, să vă dă Dumnezeu înțelepciune, răbdare, blândețe,
că noi tineri, decât mai ales generația aceasta, e o generație mai arogantă, dacă pot să zic. E o generație unde nu mai se ascultă de părinți. Dumnezeu să ne ajute, să vă ajute pe voi și să ne ajute pe noi tineri să fim botezați, umpluți de Duhul Sfânt. Și voi la fel. Și să sfârșesc cu din Matei, capitolul 3, versetul 11, care zice, Ioan Botezătorul spunea, I indeed baptize you with water unto repentance, but he who is coming after me is mightier than me, mightier than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Să trăim conform Bibliei, persistăm în rugăciune și Domnul Iisus ne va boteza. Ne plecăm pe genunchi și ne smeriți înainte lui Dumnezeu pentru Duhul Sfânt. Amin.
mea, zice Domnul, pentru că privești la slăbiciunile tale, privești la căderea ta și stai, zice Domnul, la umbra celui rău care te-a încătușat, get miati folda stiot. Astăzi este vremea cercetării tale, zice Domnul, de aceea înțelept vei fi dacă vei lua aminte oricare ai fi în locul acesta. Deschide-ți inima, zice Domnul, și vină înaintea mea așa cum ești, că sunt gata să iert. Sunt gata, zice Domnul, să dezleg anumite legături care te țin, zice Domnul, și să dau eliberare. Sunt gata, zice Domnul, ca în urma iertării și eliberării să las înviorare și puteri noi și vei cunoaște bunătatea mea, zice Domnul, dar acceptă-mă astăzi ca Domn și stăpân în viața ta și în inima ta, zice Domnul. Vino cu smerenie înaintea mea și eu mă voi coborî și voi face o noire. Voi dărui puteri noi și te vei bucura în lăuntrul tău și iată, pe unii dintre voi, zice Domnul, vreau să ridic și să-i fac o mărturie în locul unde am așezat. Și vreau, zice Domnul, ca să fiți în lumini. Vreau, zice Domnul, ca să fiți tari și biruitori, de aceea astăzi căutați-mă și negreșit mă voi lăsa descoperit de toți cei ce mă caută. Amin. Ne ridicăm în picioare și vrem să facem rugăciunea de încheiere și totodată aș dori să amintim familiile pe lista de rugăciune. Ne vor ruga pentru familia Pumnuț, Ionuț, familia Pușcaș, Ovidiu, Pușcaș, Rebecca, Rus Petrica și Rus Mariana și Domnul să-i binecuvânteze în săptămâna aceasta, să lase binecuvântările Lui peste ei, nevoile lor, să rezolvă tuturor problemele care au familiile și Dumnezeu să lucrează. Așa cum stăm, ne rugăm pentru familii și ne rugăm, mulțumim Domnului pentru timpul acesta care ne l-a dat la dispoziție. Amin.